Salut la toți! Astăzi, în această zi însorită, am hotărât să filmez iată acest automobil. Este un Volkswagen Polo Sedan, o mașină mai ieftină ca cele pe care le-am filmat eu până acum, dar o mașină care merită să-i atrage atenția. Vă spun și de ce. Aici este motorul cel vestit de 1.6 MPI, adică aspirat natural, de 90 de cai putere, și este lăudat de mulți posesori de astfel de automobile că ar fi foarte nepretențios, foarte de nădejde, adică motor foarte rezistent și bun și ieftin, doar că este nu atât de puternic. Apropo de putere, mașina dată cu acest motor și această putere a motorului ar trebui să meargă 0-100 în 11,2 secunde. Acest lucru noi astăzi îl vom verifica, pentru că este alt automobil cu numere deja și vom putea măsura cu draghi cum merge 0-100 și o pătrime de milă. Până atunci, haideți să revenim la automobil. Are o cutie mecanică în 5 trepte, ceea ce ține de completație exterioară, ceea ce obțineți voi pe lângă bază, pentru că mașina costă 12.260 de euro în această completație. Și o pisică? Apropo, dacă vă interesează sau doriți să vă alegeți o completație mai personalizată, puteți trece prin linkul din descriere și să vă alegeți mașina dorită. Mașina are bară față, bară spate vopsită în culoarea mașinii, are faruri anticeață, are oglinzile laterale și mânierele de la uși iarăși vopsite în culoarea mașinii, are parbriz cu încălzire, apropo se văd chiar și liniuțele de încălzire, adică o funcție destul de rar întâlnită pe o clasa B, o mașină din clasa B, și mai ales că costă 12.000 de euro. Plus la toate avem oglinzi care se încălzesc, se răbătează electric, avem jante din metal la mărimea 185/60/15 și avem careva elemente cromate, cum ar fi grila. Aici, pe lateral, este menționat că este un Polo, adică careva chestii care nu sunt într-o versiune de bază. Cam asta e ce ține de exterior, dar mașina mai are și un clearance foarte bun, are 16 cm de la pământ, ceea ce o face, luând în considerație și mărimile ei destul de compacte, o face foarte agilă pe drumurile noastre și nu doar, adică puteți chiar ieși undeva la un frigărui, la un picnic, fără a vă face griji că o veți atinge, pentru că chiar are un clearance foarte impunător pentru o mașină care nu se pretinde a fi crossover sau un Jeep sau ceva de genul dat. Haideți acum să ne urcăm înăuntru să vedem ce mai are și acolo. Iată așa nimerim noi în automobil, ca de obicei. Avem aici scaune cu tapiserie simplă, dar destul de comodă, plăcută la atingere. Scaunul se ridică, coboară în sus, în jos. Speteaza la fel poate fi regulată. Și deja înainte, înapoi. Aici, după cum vedeți, toate sticlele se coboară, se ridică electric. Asta e destul de important pentru o mașină de prețul dat. Așa, avem butonul pentru deschiderea portbagajului. Avem butoanele de închidere-deschidere a mașinii și avem ce e important, adică aici regulăm oglinzile laterale, plus la toate ele se pot rabata. Haideți să luăm loc, închidem ușa și prima ce am să vă arăt, haideți chiar să începem cu oglinzile. Am pornit computerul de bord și uitați-vă ce funcție interesantă are această mașină, adică interesantă pentru acest nivel de această nișă de prețuri. Așa, computerul de bord nu e tare complicat, nu e chiar ca la Touareg, dar totuși vă arăt. Are mai multe kilometri, viteza medie, are distanța, are, nu știu, asta cred că e limitatorul 250 km/h, nici pe vitezometru nu are așa cifră, dar oricum 7 întreg și temperatura de afară, temperatura motorului, orele, motoore să zicem, cât a fost în mișcare și deja consumul mediu. Consumul mediu, în primul rând, nu este deloc obiectiv pentru că mașina e nouă și ea mai mult se pornește și stă pe loc, dar în al doilea rând, uitați-vă ce este interesant. Toate aceste funcții care vi le-am arătat, ele se dublează, adică chiar și consumul mediu. Noi avem două consumuri medii, iată așa, adică în caz că voi vă calculați un consum mediu de la o anumită distanță, de la un anumit punct sau, nu știu, perioadă, voi puteți, fără să-l anulați, să începeți a măsura alt consum mediu din unde aveți nevoie voi. Adică foarte comod,
mie mi se pare o funcție foarte bună, mai ales pentru o mașină de genul dat, pentru că cred că oamenii care o să o cumpere pot calcula bine. Volanul, după părerea mea, este și mai scump decât mașina, adică arată cel mai puțin. Este din piele și are acest plastic în culoare de lac negru. Chiar este impunător, plus că este și tăiat aici jos, ca la o mașină sport, doar că nu are padele pentru schimbatul vitezelor. Aici avem lumina, regulăm lumina. Nu are acea nișă sau acel buzunaraș aici, dar nu-i problemă pentru că acum vă arăt ce este cu acel buzunar. Are încălzire scaune față în două nivele, are încălzire parbriz. Iată se văd și liniuțele de pe parbriz. Multimedia nu este cea mai mare, nu are cel mai mare ecran, dar totuși poate fi conectată la telefon, are AUX, are card de memorie, poate fi folosit și poate fi folosit și un stick USB 2.0, adică mașina chiar este dotată din punctul ăsta de vedere. Climă, are climă într-o zonă, dar totuși e climă, nu este condiționer sau ce mai este acolo. Iată aici, nu știu dacă se vede la cameră, dar e foarte adânc, nu m-am așteptat că o să fie așa de adânc, vă arăt cum stă telefonul acolo, este o nișă foarte adâncă, iată așa. Poți spui acolo, cred că vreo 5 telefoane una lângă alta și ele toate au să încapă, adică chiar un loc foarte comod pentru șofer. Aici două locuri pentru pahare. Deja schimbătorul de viteză, în 5 viteze în față, una în spate. Frâna de mână. Această cotieră poate fi regulată în mai multe poziții. Iată așa, așa. Adică cum vă este comod, poate fi în general luată de aici ca să nu vă fie greu să operați cu frâna de mână când driftuiți sau mai știu eu ce acolo. Cotiera mai are și spațiu în ea, foarte comod. Poți pune chiar și telefon pentru că este și acoperită cu un material moale și plăcut. Și aici avem o nișă și aici alta, unde putem pune iarăși telefoane. Adică dacă aveți foarte multe telefoane, mașina asta este perfectă. Și aici o nișă care e comodă, dar trebuie să fiți atenți când puneți ceva aici, pentru ca să nu striviți cu frâna de mână. Încă un loc foarte interesant și foarte util este această nișă, să zic. După cum vedeți, este foarte încăpătoare, poți pune tot ce îți dorești, dar cel mai important lucru pentru mine este că are podea dublă, adică acolo este un loc secret unde poți ține toate documentele, după cum vedeți este cartea mașinii, tot. Adică în caz că cineva intră aici nedorit, neașteptat, neinvitat, poate să nu vadă toate lucrurile mai interesante, mai scumpe care le aveți, le puteți pune acolo. Chiar în cap foarte mulți bani dacă aveți și nu știți unde să-i țineți. Și se închide, nici nu se observă că ar putea fi așa un loc acolo. Doar de să nu intre alt posesor de Polo sedan. Încă un lucru care aș fi vrut să-l menționez este cât de strâns este acest salon, aceste piese din salon, pentru că chiar dacă sunt puțin mai tari, ele oricum sunt fixate foarte, foarte bine, adică nu oferă niciun sunet, niciun greier nu apare odată ce le presez și asta pare să fie un semn foarte bun, pentru că, de exemplu, eu sunt dependent de liniștea în habitaclul mașinii, adică un lucru foarte important pentru mine este ca să nu apară greieraș pe parcurs. Așa, mă așez singur după mine, adică aici am stat eu, scaunul ăsta este regulat după înălțimea mea, apropo am 1,89 m, vă aduc aminte cine nu știe din videourile anterioare. Și iată, după cum vedeți, stau foarte comod dacă să mă dau chiar în spate. Aici nu chiar un pumn, dar oricum distanță este, poate sta în față un șofer și mai înalt ca mine. Distanță deasupra capului, adică nu sunt disconfort, îmi este comod, dar oricum distanța este cu limită. Mașina nu este făcută pentru oameni de 2 metri chiar, deși la o nevoie poate să așeze așa și e destul de comod. Altceva, din partea confortului, ce aș putea aici să vă arăt, este acest suport pentru pahar sau o sticlă. Avem aceste buzunare aici și aici și în rest cam asta e tot. Nu știu dacă... Nu. Cotieră nu are. Este deja sticla se coboară electric și practic asta este tot ce aici ține de confort. Iată așa se deschide portbagajul.
Avem un portbagaj destul de mare, 460 de litri. Pentru o mașină de clasa B este un portbagaj încăpător. Și haideți să vedem ce are el. Iată așa arată înăuntru. Are aceste adâncituri, aici. După cum vedeți, în portbagaj avem și un complet de covorașe originale. Și sub podea avem o roată de rezervă în mărime standard, plus toate instrumentele necesare pentru a schimba roata. Și aici o nișă foarte încăpătoare, unde puteți depozita toate lucrurile care le aveți nevoie să fie prezente în mașină, dar nu doriți să le vedeți în portbagaj. Iată așa arată portbagajul. Haideți să rabatăm scaunul din spate. Ca să-l rabatăm trebuie să tragem, iată, de această piesă în sus și scaunul vine în jos. După cum vedeți, el nu revine cu totul în jos, pentru asta trebuie să-i scoatem partea inferioară a scaunului, dar lăsăm până când așa. După cum vedeți, primește așa o scăriță, nu-i chiar ideal de drept pe nivelul portbagajului, dar asta cred că se rezolvă, puteți pune ceva și în caz de necesitate chiar și să dormiți. În orice caz, e mai mult pentru transportare decât pentru dormire acest portbagaj. Oricum rămâne a fi un încăpător. Nu uitați, mașina este clasa B. Așa stă parcare start-stop, nici nu se aude, că nici nu vibrează, știi, fără rezistență, știi? A diesel așa de-a nu-i... Așa e moale mașina. Că merge cum... De exemplu, nu sunt disconfort de la drumurile astea. Și e strânsă. Da, și Loganul, eu cred că e mult mai ieftină, eu n-am mers în strânsă. Trece mai ieftină. Mai pe scurt, acum și măsurăm noi 0-100 la acest Polo sedan cu 1,6 atmosferă, 90 de cai putere. Sperăm să meargă bine. Așa, totul e setat, pregătit, launch control-ul. E nebună mașina asta. Dacă sincer merge uimitor de bine pentru 90 de cai putere. Așa, mai scurt, 0-100, 11,45 secunde. Păi până la urmă e mai bun rezultat ca la un Megane 1.5, adică Megane 1.5 care are 110 cai putere merge mai slab ca mașina dată. Asta nu e rău, adică cum să zic nu e rău, chiar e foarte bine. Desigur e un benzinar, dar oricum la 90 de cai putere cu motor simplu, atmosferă, merge foarte, foarte bine și 0,402 metri, 18 secunde. Păi, în cazul ăsta, iar e mai bine ca un Megane de 110 cai putere. Și pot să vă spun, o pătrime de milă 17,62 secunde cu viteza de ieșire 125 km/h. Aici chiar e mai bine ca un Megane. Eu de ce compar Megane? Pentru că e mașina pe care am mers cel mai des cu așa zonă de putere. Adică acela mașină, deși ea cântărește mai mult. Aici, desigur, și greutatea mult contează. Aici mașina este puțin mai ușoară, este o clasă mai inferioară. 17,62 secunde cu 125 km/h. Perfect, eu aș spune. Și haideți să mai încercăm o dată, poate nu vom derapa așa de tare la start, pentru că acum chiar, deși, uitați-vă ce interesant, doar în viteza a treia am reușit să măsor o pătrime de milă, adică vitezele sunt foarte lungi, sunt 5 viteze, dar ok, merge bine. Încă mai bine, dragi prieteni, 0-100 11,23 și o pătrime de milă 17,52. Vom socoti astea cele mai bune rezultate care le-am putut obține, pentru că mai departe nu face de chinuit mașina. După cum vedeți, ea arată cam aceleași rezultate, deși puțin mai bune de fiecare dată. Cine știe, dacă toată ziua să mă joc cu ea, poate facem și vreo 9 secunde. Ok, dacă serios, astea sunt rezultatele. Mie îmi par foarte bune pentru un motor de 90 de cai putere și fără turbină. Așa, ne mișcăm în Polo Sedan 2020.
Mașina, vreau să vă spun că deja am condus-o pe drumurile publice și cei ce m-au uimit pe mine, nu că m-au uimit, dar a fost peste așteptările mele, a fost suspensia, este mai confortabilă decât eu credeam, anume pe drumuri rele, pentru că pe drumuri bune, ok, fiecare suspensie este confortabilă, dar pe drumuri rele mă așteptam să fie mai rigidă, mai dură, dar ea totuși destul de bine trece peste denivelări, peste tăieturile din asfalt care le avem noi, din păcate, pe drumuri, dar toate aceste aspecte rămân a fi în condițiile în care mașina se manevrează foarte ușor, adică nu ai pe lângă asta probleme cu direcția, mașina chiar foarte intuitiv merge pe linie dreaptă. După cum ați văzut, mașina a arătat 11,2 0-100, adică un rezultat stoc. Mașina merge chiar după cifrele pe care le menționează producătorul. Asta este un lucru foarte important, pentru că nu mereu mașina poate merge, poate arăta astfel de rezultate. Și în al doilea rând, o pătrime de milă a fost 17,5 cu viteza de ieșire 125 km/h. Un rezultat care, după cum l-am menționat eu, este mai bun decât unele mașini care au putere mai mare ca acest automobil, chiar dacă aici este un motor aspirat natural, adică nu este o turbină, nu este un compresor sau ceva de genul dat. Mașina are puterea ei menționată și mai mult nu are de unde să arate surprize. Adică este un motor chiar foarte agil. Greutatea aici e 1,180 t. Nu intră atât de mică greutatea ca să zici că doar din cauza greutății a arătat așa rezultat. Frânele sunt bune, sunt foarte intuitive. Ceea ce e important de menționat la frâni este că la versiunile cu motoare cu putere până la 110 cai putere și cu cutie manuală se instalează pe puntea din spate frâni obișnuite, nu pe discuri. Noi le mai spunem pe baraban. Adică, ok, e o nuanță de complectație. Dacă vă luați deja complectația mai mare, adică mai bogată, cu 110 cai putere, cutii automată și tot așa, deja frânele pe spate au să fie pe discuri. În orice caz, chiar și cu versiunea asta cu frâni obișnuite, mașina frânează, încetinește foarte intuitiv, foarte bine, nu am observat deloc probleme, nu știu cum ar fi cu mașina plină de oameni, dar eu cred că nu se găsește nimeni care ia un Polo sedan de 90 de cai putere, o umple cu oameni și începe să meargă ca un pilot de Formula 1. Dacă vreți să o accelerați să meargă repede, atunci trebuie mai sus de 4000 de rotații, altfel mașina nu va arata rezultatele care le așteptați. După 4000 de rotații chiar își trezește a doua respirație și mașina chiar merge, nu-i dai că are doar 90 de cai putere. În rest, cam asta e ceea ce am vrut să vă spun eu. Scrieți în comentarii ce părere aveți despre mașina dată, ce părere aveți despre nișa dată de automobile în general. Nu uitați să vă abonați la canal și puneți un like. Pa la toți!